Hai, salutare fraților și bine v-am găsit la o nouă zi. Suntem aici la pădure cu Ștefan, cu pădurarul ăsta. Și astăzi ne apucăm de treabă aici, în forță. Am și băgat aici, fraților, motocultorul, ca să nu mai stăm apoi să-l băgăm. Păi da, mă, că ne ia timp. Hai să, eu zic să mă apuc de treabă. Gata, fraților, face Ștefan curățenie. Cam așa vine. Altceva zic. Nu voi, Ștefane? Da. Zile ceva la oameni aici. Dați și voi un like, un subscribe. Păi le-ai mai zis de 10 ori până acum. Să dea. Scrieți acolo în comentarii cu ce idei să ne dați. Așa, cu vloguri, cu nebunii de-astea. Că ăsta lui o să-i place mai mult nebunii, îi spune-i. Când vine masa, bază 3 ori în ăsta. Păi ăsta punem să-i tai. Ăsta punem, ăsta mic. Să-i tai eu. Urcă-te să-i țin picioare. Le fac așa. Așa, care mai e? Mai pus. Uite mă, lasă așa. Uite așa. De unde ai dat masul? Uite-te unde ai dat semnul. Și mai le dai talpă? Bă, da. Ține-ne pe ăsta aici, că le dau saltă. Sau și pe ăsta puteam, nu, Florin? Hai să-l dăm pe ăsta aici. Să-l punem ăsta. Așa cum el nu. E bine? Ia uite. Mam! Ce se împinge? Uite în cap. Uite pe el. Ia zi. Păi ne apucăm acum, gata. Bă, hai că ne apucăm de primul tâlp aici. Unde îl Îl pui? punem aici? Acolo? Sau e prea departe? Aici? Acolo. Aici? Sau mai jos? Păi zi unde? Aici și acum mai punem unul mai în față. Poți ușor? Dar asta este de coadă? Nu iese de la reacția. Stai ușor. Trebuie să-l bat un pic pe ceva. Punem un pic un lemn să vedem cum e la măsură. Mai trebuie. Stai un pic. Am uitat pe el, eu mai trebuie. Lasă-mă un pic să punem ăsta, să vedem cum stă. Zic să nu mă țin degeaba, Ștefan. Dar am spus că mai trebuie. Ia stai să vedem. Mai trebuie câteva baroase. Stai. Mai trebuie, mai trebuie. Dar am spus că mai trebuie, hai lasă-mă, că tu nu știi nimica. Uite, Lasă că știu eu. Că îl fac la ochi. mai trebuie. Hai, ține, hai. Vezi că crapă. Opa. Stai să vedem. Mai trebuie. Mai trebuie, băi. Lasă că mai trebuie. Ține de acolo, de că știu eu. Și vedem. Ăla e. E bine. Uite. E bine. Ăsta e, uite pe ăsta e. Ia uite. E bine. Dar să prea mult împins încolo, nu? Dar să-l bătem, îl bătem, mă. Dă-i cu ăla. Am spus că a fugit? A fugit un pic, dar oricum îi dăm așa, hai. Bagă din tălpile alea. De la alea unde ai tăiat cu drăjba. Unde să-l bagi? Bagă-i una aici, că se dă tot înapoi. Bagă aici. Ca așa să-l împing. Ia vezi.
Parcă e altceva, nu? Da. Și să mai țapă. Da, mă, dar nu. Uite cât a fugit, vere. Uite un pic cât a fugit la el. Uite cât a fugit, frate. Ia. Noi acum și cum trebuie să mergem cu el, Brune? Ia uite. E mult dată ăla. Eu! Și cum trebuie să mergem cu cabana? Așa trebuie să mergem, ia uite. Așa trebuie să mergem cu ea. Păi da, dar nu oricum. Vine să așa. Ca să vină bine. Dar oricum arată bine așa. Ia uite. Da, ăsta-i da prea mult. Trebuia mai încoa, nu? Dar a spus că a fugit, trebuie să-l dau mai sus. Trebuie mai la mine, nu? Lasă-l acum, dă-l drept. Păi uite. Nu m-al de plată. Lasă-l așa că e bine. Ia uite cât a fraților. Ia mai sus. Ia mai dă o talpă de aia. O talpă de aia mică, că nu vine mie cum trebuie. Ca să fie bine, ține de asta aici. Da, așa. Da, nu, de la cuită. Sau cum Atâta, vrei. bă, câtă. În fine, tu știi, Ștefane. Păi zicem că poate nu vine ața acolo. Puneai mai întâi ața și vedeai după aia. Ți-am zis că faci mai cum știi tu. De la nu mai fac. De jur împrejur nu mai fac. Știi că... E hoț, te-ai speriat? Păi nu e, mă, că am scrie oții pe aici. Pe la pădure pe aici. Vine pe aici, uite. Pe unde e făcut X-ul. Pe unde am făcut X-ul vine. Faci un pic. Așa vine. Dar trebuia să-i dai aici cu bonfire. Mă lasă să-i dai eu? Fuge, fuge, nu-i da. Nu-i da, că... Dai degeaba. Stai așa. Uite aici. Gata. Băgăm... Gata, am intrat pe ăla. Cât de grămadă? Uite, altceva, vezi, uite ea. Am eu șmecherie acum. Un pic. Strânse, mă? La mine e șanțul, de-aia te ajută, uite. Mâna, e strâns. Te ajută mult, dacă tu nu mă înțelegi. Bai, că revenim când montăm și partea. Gata, am ajuns și la partea cealaltă, ce am terminat. Frumos, dacă se vede. Nu știu cum să vă arăt, că nici de lemn și să vă și arăt. Cam așa. Ăsta face aici acum, Ștefan. Bă, vezi că nu e pe X. Ai legat, ai făcut semnul degeaba, mă, tu. Bă, fraților, ca să știți, vă Ștefan, ca să-l fac clipuri cu el și să mă ajute la lucrări, eu îl plătesc. Spune-le cu cât te plătesc. Da, de mult. Păi spune-le cu cât te plătesc, ca să știu oamenii. Extrem de mult nu e vorba să mai vorbim acum. Îmi dă bine. Îmi dă. Deci de 3 pe zi, pachet de țigări și o țuică. Asta să postezi. Ești bună asta, e bună. E o glumă bună. Băi, fraților, hai că am terminat și partea asta, mai avem un pic aici, legăm aici asta și revenim. Bă, fraților, gata, am făcut aici și la acoperiș. Cât dă, cât acolo, nu contează că e urât, că nu e frumos, mie îmi place. Zi tu, bă, Ștefane, nu-mi place? Frumos. Ai și bine. Cam așa se vede, nu știu dacă se vede bine de sus. Ștefan lucrează acolo. Cam așa se vede interiorul, încă nefinalizat. Am stat până la diseară, dar nu știu dacă... Gata, frate, uite. Vezi? Gata, am făcut. Da? Pe mâine era terminat. Păi mâine e terminată, dar ziceam să mai facem acoperișul măcar. Și mâine e o nouă zi. Da, fraților, eu de aici, de la căsuță. Acoperiș aici frumos. Prostul pe spate. Fraților, cam așa. Am făcut la acoperiș. Mai avem mâine de montat. Am pus niște bețe din astea așa la laterale. O să pun mai multe, vă dați seama. Mâine. Cum o să mai filmez mâine? Că nu avem timp. Și mâine o să fie gata, finalizat. Cam așa se vede căsuța. Uitați să vă dau așa mai de aproape. Bă, cam așa se vede și la acoperiș. Momentan mai e de făcut mâine. Și e gata. V-am zis că o să ne ia mai multe zile de făcut la căsuța aici. Vedeți că o să vi se pare simplu aici, dar să știți că e de muncă, dar mai sunt și la muncă, mai și lucrez și nu am timp mereu. Dar oricum v-am zis că o să fac timp mereu aici la căsuță.
Da, hai că mai vă las un pic și mai mă duc să mai fac ceva acolo. Să iau toate sârmele astea să nu cadă pe jos, că mai avem nevoie de ele. Odată legăm și partea asta. Așa, odată și aici. Bă, s-a auzit cocoșul pe fundal. Ați văzut, fraților, că am adus și astea pentru acoperiș. Am fost acum, uitați ce e pe mine, nu mai pleavă, nu mai de-astea. Nu se vede că a fost pe hanoracul ăla. În fine, nu contează. Cum v-am promis, uite, ceva de genul așa îmi trebuia. O să pun pe acoperiș și... Băi, gata, fraților, s-a făcut. Cum v-am zis. Odată așa ce se vede acolo. Eu zic că se vede ok, spuneți-mi și mie acolo în comentarii dacă se vede ok, ca să nu mai mă urc sus. Bă, cam așa s-a mai pus și pe aici, pe lateralele astea. S-a mai pus nuiele de astea. Și pe partea asta urmează să mai pun și aici. Spatele l-am făcut. Urmează să-l învelesc cu asta. Bă, cam așa de la căsuță de aici. Am transferat un pic, nu mult. Cam așa arată. Hai că... Gata, fraților, facem și ușa. Ia uitați cum se vede. Mai punem niște șturi de ăsta. Eu zic că se vede bine. Hai că revin când o pun. Gata, legăm și poarta. Mamă, mai venit cu poarta, ușa, frate. Gata, mă, oficial. Poarta e pus, ăsta, ușa e făcută, gata. Uite, cam așa se deschide. Cam așa se deschide. Și cam așa se închide. Cam așa se deschide și cam așa se închide. De aici la mine, de la căsuță, gata. Hai că revin cu noutăți. Gata, am revenit, acum trebuie să facem curat. Trebuie să dăm cu motor aici. Ca idee, avem și motor. Bă, căsuța e gata în totalitate, fraților. După cum se vede, e ok, e gata. Mi-am făcut pe aici o masă. Avem și mătură, că mai dăm și noi cu mătura, că așa e frumos. Și ce să zic, e ok oricum. Îmi place asta rău de tot, poarta asta. Poartă o numesc, că ușă, de fapt. Eu o numesc o poartă, așa se vede și pe din afară, că nu ai mai pus de ăștia bețele astea. Așa și cam atât pe partea asta. Ia, și când se închide, cam așa. Cam așa când se închide. De aici de la căsuță. Băi, a fost grasul de aici de la căsuță. Și ce să zic? Să ne vedem cu bine. Bă, cu voi a fost grasul de aici de la căsuță. Și dacă vreți să mai fac ceva aici la căsuță, în următorul vlog, că ăsta a fost ultimul vlog cu partea a treia, adică finalul. Și ăsta e finalul aici. Scrieți și voi în comentarii cu ce să mai fac.
Și nu uitați să lăsați și voi un like și un subscribe acolo care intrați. Hai, v-am pupat.